Bună seara, stimați telespectatori, sunt Sorin Voina și ne aflăm la emisiunea din 300 de ziare, singura emisiune de anchetă jurnalistică din România care spune adevărul 100%. În această seară începem în forță pentru că suntem presați de timp, dar și de interesul nostru major prin telefoane și e-mail-urile primite la redacție. Alături de mine, jurnalistul de investigații Silviu Alupe. Bună seara! Bună seara, bine v-am găsit! Cel care este sub o presiune foarte mare de când a început aceste dezvăluiri. Vorbeați săptămâna trecută despre pasta de dinți și despre pâinea motanului Felix. Iată că motanul Felix a fost îngenunchiat parțial. Parțial. Păi la pușcărie poate, dacă ajunge, că nu e definitivă soluția, eu vorbesc de un motanul Felix. Un motan, motanul, spunem așa, poate să mănânce margarină, exact, margarină cu pâine sau margarină în pâine, așa cum patronează și prin ziar, și prin reclamă, și prin firme, un astfel de producător. Și am avut dreptate și acum iată că se întoarce roata vieții. La pușcărie poți să mănânci margarină cu pâine, margarină în pâine sau pâine cu margarină înăuntru. Cum au fost presiunile? Deci începând de 2-3 ediții de când am început noi detectiv particular pe urma mea. Așa. Oameni, ziariști plătiți de alte trusturi să vadă ce relații am, de ce dau în firma aia. Adică eu dacă descoper o nenorocire într-un produs pe care îl mănâncă și copilul unui procuror, și a unui judecător, și a unui polițist, și a unui politician, și a unui ziarist, mai spun, și a unui profesor universitar, și a unui ce vreți dumneavoastră, din toată țara asta, nomenclatura care ne conduce. Eu înseamnă că am fost plătit de cineva și șantajez ca să dau un altcineva. Auziți, mentalitate de tip mafiot. Ei nu vor să înțeleagă faptul că mai există și presă care vizează interesul public, interesul legitim. Te-am descoperit cu alimente suprachimizate, cu produse alimentare lichide și solide care depășesc orice închipuire în cantitatea, numărul de aditivi, nu mai spunem nocivi și paranocivi și cancerigeni, atunci înseamnă că ești un pericol public. Asta nu înțeleg, asta o să vadă. Și am început cu greii din România, greii din Europa care vin în România și încasează, duc banii și în același timp distrug sănătatea poporului român, fiindcă se vede în produsul intern brut, se vede în sănătate, în sistemul sanitar, toți ăștia care se vor îmbolnăvi, diabet făcut de zahăr sintetic, cancer la colon, la stomac și așa mai departe, efecte neurotoxice la creier, toți se duc în spitale. Deci profită alții, ne bagă în boală, ne bagă în spital, se cheltuie banul din sistemul sanitar și iată unde a ajuns societatea românească. Deci din cauza asta să-și ia gândul vreodată că noi facem șantaj, că ne oprim, că ne intimidează, poate să fie firma lui Bill Clinton în România. Poate să fie firma lui George, al lui Putin, al lui KGB-ul Putin. Putin e KGB-ist, știm pe față. Nu vor avea nicio șansă în raport cu Nașul TV și cu emisiunea moderată de Sorin Voina, deci și cu RomâniaPress.ro. Da, să le dăm telespectatorilor și cele două numere de telefon, pentru că interesul este maxim. S-a dovedit și data trecută. 021 527 1802, 021 527 1803. Începem în forță ediția de astăzi. Prin a vă anunța, stimați telespectatori, că în România, firmele care le știați că fac afaceri ca fiind românești, ei bine, nu sunt. 50% din piața românească de business este ocupată de Franța, deci de firmele franțuzești. Am aici un document primit de la Registrul Comerțului din România și o să aveți mari surprize că marile firme care fac afaceri din România, care se opun intrării noastre în Schengen, sunt franțuzești. Dau doar două exemple. Firma Manpower, asupra căreia vom reveni săptămâna viitoare cu o anchetă unică în România, este una din cele mai mari firme de forță de muncă din România, care are o cifră numai pe 2012, atenție, de peste 166 de milioane de lei noi și a raportat o mizerie de profit de 1%, de 0,001% din cifra de afaceri, deci 1%, și firma Danone, o firmă franțuzească, care noi știam că este românească, care are pe anul trecut o cifră de afaceri de 506 milioane de lei, atenție, care a raportat și ea un profit de doar 12 ca să fie ceva. Dar studii mai nesimțiți, e cazul unei firme Sermedic care se ocupă cu asfaltări, cu de-astea, deci cu mafia, care zic e artă și tehnologia progresului, care au o cifră de 488 de milioane de lei și, atenție Silviu, ei sunt pe minus. Deci ei nici nu plătesc impozii statului român, toți banii îi duc afară, dar ei se opun intrării noastre în Schengen. De ce?
Pentru că lor, dacă le merge rău, stimați telespectatori, de ce mai fac afaceri în România? Și dacă intrăm și noi în Europa cu adevărat și în Schengen, vin controle la Bruxelles și nu mai merge Nu mai ca merge. mafia europeană din diverse țări cu diverse transnaționale să mai îmbolnăvească poporul român, să-l stoarcă de bani, să-l termine. Domnul Voinea, Da. eu vă promit că am curaj, ca șef de departament Luăm cele la... 50 de firme, o să arătăm aici către cameră, avem document Da. oficial de la Registrul Comerțului. Pe față, documentul pe față, Pe așa față. frumos, da? Deci sunt greii Grei Franței, Franței, 50. 50 de firme, top 50, care ei sunt în România, o duc bine mersi, fac Da, afaceri, e fac foarte greu. profit, toți banii de aici pleacă, nu că ar fi ceva Și noi rămânem ilegal. cu proasta calitate, cu bolile, Da. cu banii pierduți și Exact. cu o populație terminată. Eu vă spun, vă promit, Îi ca luăm pe toți 50 la rând șef frumos. de departament Haideți investigații să în ne România oprim la- Press.ro, Exact. aveți curajul să mergeți mai departe? Noi am și dat România astăzi Press, o da? anchetă excepțională despre iaurturi Da. și despre tot franțuzi. Deci până acum știam că sunt românești. Iată că ei sunt franțuzi. Noi mâncăm, pentru că aici scrie în documentul primit de la Registrul Comerțului, companii cu capital majoritar francez din România. Deci uite, frații noștri francezi, Ce jocuri fac. Ce jocuri fac. Nu ne mai vor în Schengen. De ce? Ca să ne țină În șah. vacă de mulți. Exact. Da, și în același timp să ne livreze toate gunoaiele tehnologice și alimentare. Domnul, Despre aceste gunoaie să îi dăm drumul. păi dumneavoastră Întâi sunteți ați ca adresat moderator dulce copil la gunoaie. Eu vă spun că un gunoi, dacă îl iei bun și mai un rest de gunoi care încă n-a fost alterat la coșul de gunoi, vreau să vă spun că în lumea a Încă e treia, bun. și în Franța și în România, încă e bun. Am luat, domnule, hai să vedem ce iaurturi, mai cu seamă că, de exemplu, ni se propune gustărică cereale cu ciocolată. Gustărică și apare ceva de Disney cu copilaș, cu păpușele, să adică atragă. pentru copil. Ca să atragă. Deci gustărică. Gustărica înseamnă zi de zi. Păi am spus, dacă dai, uite, și aici au pus niște chimicale, un iaurt suprachimizat. Mamă, și când m-am dus și am văzut cu aromă de napolitane, cu aromă de biscuiți. Băi, zic, cum să poate, cu 0,0 nu știu cât, păi câtă 0,0 biscuiți să dea biscuiți și 0,0 nu știu cât napolitane. Îți stă mintea în loc. Iaurt cu aromă de napolitane. Arome sintetice, le-am descoperit. Inclusiv Activia, Activia cu ananas și cu ce spune aici, light 0,1% grăsime Activia cu ananas, așa, și după aia Casa Bună, cu văcuță, tot, Casa Bună. Nume frumos, Băi, da, românești. cu căpșuni, cu caise, cu vișine, cu tot felul. Uitați-le, aici cu copilaș, adică este gustărică Ca pentru... să atragă. Da. Ați când am adresat văzut ca să și- nu fie probleme niște da. întrebări. Și am spus așa, domnule, hai să facem oficial din Oficial. partea Nașu TV și Departamentul de Investigații De la România. RomâniaPress.ro, că pe scris lor le e teamă de scris. Emisiunea o văd, nu o văd, dar scrisul rămâne. România Exact. Press sunt acolo. Deci am adresat oficial ca să știe Da. CNA-ul Uitați să nu aici fie frumos, probleme. Să ții mai către- mult la camera da. din dreapta. Către respectiva firmă franțuzească, subsenatul Silviu Alupei, cu RomâniaPress.ro, publicație care face emisiunea dintre sute de ziare. 1. De ce utilizați coșenilă în iaurtul cu gust de caise, căpșuni, Danone, Casă Bună? De ce folosiți carmin în băutura de iaurt gust de căpșuni? 3. De ce utilizați aromă în aceste produse care prin etichetele lor induc ideea de caise, căpșuni naturale? Cine este furnizorul acestei arome? De ce utilizați sirop caramel în iaurt biscuiți Danone? Ce fel de caramel conține acel sirop? Ce înseamnă aromă de biscuiți în acest iaurt cu ulei de rapiță? Nu comentăm, ajungem. Nu avem voie să comentăm pe așa. De ce în eticheta gustărică cereale cu ciocolată, iaurt cu gust de napolitane și topping de steluțe nu ați precizat natura grăsimii vegetale, substanță hidrogenată, conform datelor noastre, care apare de mai multe ori în rețetă? Produsul este sănătos în condițiile în care conține zahăr, sirop de glucoză în cantități mari, 15,5 grame glucide pe 100 de grame produs. De ce utilizați arome de napolitane, substanțe sintetice, dacă vă adresați copiilor? 6. De ce utilizați acest sulfam K, un îndulcitor artificial, și arome sintetice în iaurt cu ananas Activia, pe care vi l-am văzut aici, l-am văzut. Știți că astfel de chimicale au fost declarate periculoase de mulți experți în nutriție și toxicologie? Cunoașteți faptul 7 că aditivul coșenilă carmin roșu este dat la dumneavoastră de gândacul pisat, gândac femelă gestantă, se usucă, se pisează, se face praf și dai culoare de vișină roșu, de căpșune roșu, dacă pui mai puțin dai la caise, dai la alte culori, deci le amesteci Deci frumos. caisele și Vișinile, căpșunile sunt de fapt cu gândaci. roșu, gândaci pisați, un gândac dintr-un cactus luat, femelă gestantă. Te apucă groaza scârba, Numai când numai auzi femela eu. gestantă, fiindcă femela gestantă are niște substanțe care țin mai mult culoarea.
și se pisează și din 70.000 de gândaci femele gestante pisate, rezultă 300 de grame de praf roșu cu care se colorează 5 tone de iaurt franțuzesc. Bun. Și așteptăm răspunsurile dumneavoastră. Ne răspund oamenii. Ne deci răspund. au și răspuns. Culmea că unii au nesimțirea, nu răspund. Ne-au răspuns oamenii, jos pălăria, îi felicităm. Da. În schimb, au răspuns incomplet sau n-au răspuns corect la întrebările date. Să vedem. La întrebarea respectivă de ce utilizează coșenilă, ne spune: S-a arătat și răspunsul către cameră. Utilizarea colorantului carmin în industria alimentară este permisă de legislația europeană și cea națională, regulamentul CE 1333 pe 2008. Astfel, acest colorant, utilizat în industria întreaga lume, este prezent în cantități infime în multe categorii de produse: cârnați, cremuri, ticre, dulciuri, diverse creme, iaurturi, jeleuri, dropsuri, băuturi răcoritoare, medicamente, dar și cosmetice, ruji de buze, farduri, creme. Carminul sau coșenila este un colorant roșu natural descoperit și utilizat de asteci de acum 500 de ani și este foarte mult utilizat în industria alimentară și în zilele noastre. Nu este un colorant chimic și nu are efecte secundare asupra sănătății omului. 2. De ce folosiți carminul în băutura iaurt gust de Crăciun? Răspunsul. Vedeți răspunsul la întrebarea 1. Deci asta e presă? Deci eu, acum nu avem voie să comentăm, deci dar mă întreb, eu pot să fac presă când tu nu răspunzi. Bun. 3. De ce utilizați aromă în aceste produse care prin etichetele lor induc ideea de caise, căpșuni, așa mai departe, naturale, care e furnizorul? Produsele au în compoziție lapte și fermenți din iaurt și sunt aromatizate. Aromele se folosesc pentru echilibrarea gustului. Folosirea aromelor permite un gust constant al produselor și asigură un nivel ridicat de securitate alimentară și igienă. Atât iaurtul cu gust de caise, căpșuni, casa bună, cât și băutura din iaurt gust de căpșuni nu conțin pe ambalaj imaginea vreunui fruct. Apoi, la 4, siropul de caramel este folosit în calitate de colorant natural și pentru calitățile sale aromatice. Acesta este obținut din zahăr, aroma se folosește pentru a îmbogăți gustul produsului. Toate ingredientele folosite în toate produsele sunt conforme cu legislația națională și europeană și etichetate ca atare. Și la întrebarea cu gustărică de cereale, ciocolată, de ce folosiți și să precizeze natura de grăsimi vegetale și așa mai departe, zahăr, grăsimile vegetale provin din uleiuri vegetale, mai exact ulei cocos, și se găsesc doar în toppingul de steluțe, nu și în iaurt. Produsul conține 6% din CZE, cantitatea zilnică estimată de glucide. Cantitatea de glucide menționată include și lactoză, zahărul natural al laptelui. Toate ingredientele folosite din produsele noastre sunt conforme legislației europene și naționale. La întrebarea de ce utilizați acest sulfam K și arome sintetice în iaurt, ananas, și dacă știu că aceste chimicale sunt periculoase, Activia Light cu fructe nu conține zahăr. Conține doar un mic adaos de fructoză care împreună cu lactoza din lapte aduce 7,1% glucide în produs pentru a suplimenta gustul de dulce fără a aduce calorii în plus. Preparatele de fructe conțin un adaos de, aici focalizați, îndulcitori non-calorici. Dom'le, uitați-vă aici, deci recunosc. Toate ingredientele folosite în toate produsele noastre sunt conforme cu legislația națională și europeană. 7. Cunoașteți că aditivul coșenilă este făcut din gândac pisat? Răspuns. Vedeți răspunsul la întrebarea 1-2. Dom'le, își bat joc și întrebarea 1-2 ne spune că folosim coșenilă. Adică dar eu am spus, cunoașteți faptul că ne dați gândac pisat? Ne trimite la Maiaș, unde se foloseau de pe timpul astecilor. Astecii, da. Păi mâncau acolo așa. Dom'le, ăsta e răspunsul nealterat. Mă, când am văzut, le-am dat termen. Am zis, poate răspund oamenii. Astăzi le-am spus așa, am spus, mă, oameni buni, un nou set de întrebări. Frumos, scurtuț, așa, făcut, iată aici. De ce refuzați să răspundeți la o parte din întrebările numărul 4, numărul 5, numărul 6 și numărul 7 din adresa romaniapress.ro expediată în 20 septembrie, mai precis la chestiunile referitoare la aroma de biscuit și iaurtul cu ulei de rapiță din Danone, existența grăsimilor hidrogenate, cât de sănătos este produsul iaurt cu gust de napolitane care conține zahăr, glucoză, sirop, etc., aroma de napolitane ca substanță sintetică oferită copiilor, nocivitatea îndulcitorului acest sulfam K din iaurtul cu ananas Activia, constatată de mulți experți în toxicologie și nutriție, sursa, materia primă a colorantului carmil coșerină, care este un gândac femelă gestantă. Deci aveau restanțe ei, nu gestanțe de la femela gestantă, ci restanțe. Da. Și atunci am spus, băi, dacă oamenii ăștia nu răspund, ori ascund ceva, ori n-au înțeles. Ori n-au înțeles. Și am spus, domnule, numele și telefonul persoane de contact reprezentat al dumneavoastră, care să participe telefonic sau în direct la emisiunea dintre sute de ziare, adică astăzi, la postul Nașu TV, patronat de domnul Radu Moraru, luni 7 octombrie, ora 18, adică acum, unde se va dezbate subiectul abordat de România Press în aceste adrese expediate către Danone. Moderator, ziaristul Sorin Voina, a invitat Silvia Lupe. Așteptăm răspunsul. Și iar ne-au răspuns. Bă, frate, deci nu răspuns corect sau complet, nu spui nimic pentru ceea ce doare consumatorul român. Iată răspunsul final.
Pe 10 pagini, 1. nu? V-am trei transmis răspunsuri la toate întrebările adresate companiei, reafirmăm faptul că toate ingredientele folosite în toate produsele noastre sunt conforme cu legislația națională și europeană și etichetate ca atare, și la invitație ca să vină aici să dea socoteală francezul în fața poporului român pentru consumatorul român. 2. Cu privire la solicitarea primită astăzi pentru prezența în emisiunea din această seară, din păcate nu putem participa, dar v-am răspuns deja la toate întrebările transmise. Cristina Popescu, manager de comunicare Danone România. De ce ca într-un... Cum spui tu că ai răspuns la toate când eu te întreb, mă, Danone din Franța, tu de ce îmi bagi gândac pisat, mă, la căpșuni ca să faci roșu? Dar de ce îmi bagi gândac pisat la vișine, mă? Nu, pișat, mă scuzați, pisat. Pisat. Gândac pisat, nu pișat. Gândac pisat. De ce, mă? Pentru gustărică cereale. De ce bagi, mă? Și toate nenorocirile astea, accesul fam capa. Avem un telefon important. Domnul Paul Moraru este în direct cu noi la emisiune. Bună seara, domnul Moraru. Alo? Alo, bună seara, sunteți în direct Vă salut și felicitări. Salut, Silviu. Salutare, Mulțumesc. domnul Moraru, salutare. Ce părere aveți Vă de felicit războiul nostru cu... pentru această atitudine și, de fapt, continuați ceea ce eu am început să zic de secole întregi. Bineînțeles că mă laud, da. Dar așa este, eu în calitate de nutriționist am mai tras atenția că, de fapt, toate aceste probleme pe care voi le discutați acum la televizor sunt, de fapt, niște făcături. Nu contează că sunt cu avizul Uniunii Europene, pentru că trebuie să ne gândim că este un capitol foarte important scris de mari doctori nutriționiști, capitol legat de mafia industriei chimice și alimentare. Deci, din punctul ăsta de vedere, trebuie să ne gândim că, de fapt, 80% din toate produsele care sunt pe piață sunt cu grad de toxicitate. În Uniunea Europeană, laptele și cornul nu se mai folosește încă din 2009. Am fost singurul realizator de televiziune și singurul nutriționist unde am pus aproape săptămânal accentul pe această problemă. La noi în țară și acum se folosește laptele și cornul și dacă nu este lapte, se dă aceste iaurturi degradate, bineînțeles că mai pot fi însoțite și de brânza topită. Și este foarte bine, Silviu, să te duci să faci cercetare și pe brânza topită, să vezi ceea ce mănâncă copiii. Domnul Moraru, toată lumea, în toată Europa, lapte, lactate, brânzeturi și numărul de vaci și boi, nu mă refer din Parlament, numărul de vaci și boi e foarte scăzut. Aveți dreptate. De unde, în primul rând, atâta lapte? Dar am constatat așa că avem aromă de lapte, cu amidon modificat. Ascultați puțin, da? În primul rând, nu contează numai aromele. Silviu, da. O secundă. Nu contează numai aromele. În primul și în primul rând, sunt soluții contra naturii, ca să spun așa. N-ai să vezi că un nutriționist, da, o să spună că laptele și cu fructul sunt compatibile. Cum poți să spui căpșune cu iaurt sau căpșune cu cireșe sau căpșune cu vișine sau căpșuni cu da, și iaurt cu vișine, iaurt, adică este incompatibilitate. Un astfel de amestec este contra naturii. Și în primul rând, nimeni nu spune că de fapt un astfel de consum, dar chiar dacă ai îndulcitori fără grade calorice, acești îndulcitori îți induc astmul bronșic, diabetul juvenil. Da, mulțumim. Și de asta ne punem problema din ce cauză avem copii așa bolnavi. Tocmai din consumul pe care industria alimentară ni-l oferă cu toată dragostea, atenție, cu toată dragostea. Iaurtul se poate face foarte simplu și, atenție, o altă minciună, și eu am avut niște discuții cu un reprezentant al unor fabrici de iaurt, încât le-am spus să nu mai spune că acolo în iaurt există acidophilus, acele bacterii digestive, pentru că este o minciună. Acolo sunt acizi lactici care imită gustul, iaurtul se face pur și simplu din lapte neprocesat, prin fermentație directă. Și ăla este adevăratul iaurt. Această denumire pe care o folosim, iaurtul, nici nu trebuie să fie folosit în dexul alimentar.
Nu sunt iaurturi. Apropo de probe, mulțumim domnul Paul Moraru, venim acum cu probele ca să nu... Băi, m-ați întrebat la probe, nu mă lăsați probe, mai de unde probe. dovada? Probe. Da, domnul. Vin din Franța băieții? Tot din Franța. Bestseller, Corin Gouget, Ghidul aditivilor alimentari. Da? Corin Gouget, Ghidul aditivilor alimentari, bestseller, mare nutriționist, ne arată la pagina 96, publicat bestseller în toată lumea și Europa, în Franța, în 2010, da? La o mare editură, tradus și la noi. Acel sulfam de potasiu care îl bagi tu în iaurțele pentru copilași. Ce crimă, din punctul meu de vedere. Vă uitați pătrat ca moderator, eu să mă dea pe mine în judecată, nu pe Nașu. Să mă dea pe mine. Nașu n-are în TV nicio treabă. M-ați invitat, răspund eu și România Press. Acest sulfam, îndulcitor și potențiator de gust sintetic, de 200 de ori mai puternic decât zahărul. Acest sulfamul de potasiu este cel mai nociv, conform unui raport de cercetare britanic din martie 2005. Acest îndulcitor este foarte cancerigen și are legătură cu hipoglicemia, ce spunea domnul Moraru, cu tumorile și cu Paul Moraru, are legătură cu hipoglicemia, cu tumorile la plămâni, cu un nivel ridicat al colesterolului și cu leucemia. Prezintă risc de cancer. Evitați-l cu orice preț. Franțuzoica Corin Gouget, cel mai mare nutriționist din Franța. Deci în Franța nu merge acest sulfam K, mai ales pentru copii, și tu îmi dai mie gustărică, casa bună, casa foarte nebună. bună, iaurțelul nebună. Da, așa, nu se poate, domnul. Nu vă uitați pătrat, domnul, că mă dați afară din emisiune. Nu vă uitați pătrat, că avem probe. Avem probe. Și o să vedeți pe romaniapress.ro cea mai dură campanie în apărarea sănătății societății românești. Mergem mai departe. O nouă dovadă pentru CNA, ca să nu avem probleme. Elena Orănescu, autor, profesor, doctor inginer, Celebra, de la profesor chimie alimentară, cel mai mare specialist în chimie alimentară, în toxicologie, chimie alimentară, are acest tratat științific, aditive alimentari, necesitate și risc, la coșenilă, fiindcă tu bagi praf de gândac pisat. Nu pișat, pisat, am spus. Atenție, că eu vorbesc repede. Aditivul E120 este singurul pe care Hyperactive Children Support Group, pentru aia cu ADHD, îl recomandă să fie eliminat din dieta copiilor. Au fost semnate cazuri de alergii, ce spunea domnul Paul Moraru, astme, erupții cutanate și rinite la consumarea acestui aditiv. Ce mai spune cel mai mare expert în chimie alimentară din România pe aditivi? Este considerat periculos de către unii autori. Arată că acidul carminic distruge vitamina B12. Spune să le evităm. Iată unde s-a ajuns, este documentul. Deci, mi-ai dat acest sulfam K, cancerigen declarat în Franța și cu alte consecințe. Mi-ai băgat gândac de coșenilă, gândac pisat, praf de gândac din femelă gestantă. Ca apoi să mă duc în eurile periculoase. Constantin Antonov a publicat acum vreo 10-15 ani. Așa, că nici nu prea se știa. Nu se știa nimic. Omul ăsta a avut curaj, am zis că nu mai trăiește, lista de chimicale nocive declarate ca atare de clinica de oncologie cancer din Düsseldorf, Germania, și aici apar, pe această listă, apar ciclamații din gama aceasta de îndulcitori. La vremea respectivă doar ciclamații erau în Germania, aspartamul și acest sulfamul K nu prea, pe care îl declară Franța în 2010, îl dezvăluie. Și tocmai Franța vine cu, a spus dumneavoastră, mafie. E super mafie în privința sănătății, nu mafie siciliană că te împușcă în fața redacției. Noi stăm pe calea victoriei lângă poliție, să tragă în Voinea, să tragă în Alupei, să ne dea foc la redacție, nu cedăm. Mergem mai departe și arătăm că și biologul Nicoleta Macovei, o bombă chimică aditivi alimentari, una din mari tratate referitoare la sănătatea alimentelor, cu referiri directe pe astfel de chimicale, la acest sulfam K, pagina 63, ni se arată la fel că produce de 200 de ori îndulcire mai tare. Apoi, au făcut experimente pe șobolani, parcă am fi noi șobolanii Franței, pe șobolani, au arătat că această substanță chimică produce dereglări la populațiile de animale. Acest lucru a determinat în 96 Centrul de Științe de Interes Public din Washington, D.C., cea mai tare departament de sănătate publică, D.C., Departamentul de Stat, să solicite Food and Drug Administration, care e poliția medicamentelor și alimentelor din SUA, să crească exigențele pentru o mai bună testare a produsului acest sulfam K, pe care ne-l dă nouă Danone. Ați văzut cu documente, am invitat, n-au venit, treaba lor. Să nu spună la CNA și la instanță, ne-au atacat Alupei, șantajistul, cu Voinea. Nu să dea socoteală în fața poporului român. Îi dăm noi în judecată. În plus, cantități mari de acetoacetamidă a produs dereglare, da? O degradare a acest sulfamului K, afectează glanda tiroidă la șobolani, iepuri și câini. Este permis în România.
biologul Nicoleta Macovei. Și acum să terminăm emisiunea, domnul Voinea, prima parte acestei emisiuni pe care nu Da, în o partea a va... doua rugăm telespectatorii să nu plece din fața televizorului pentru că va veni un deputat din Parlamentul României cu un proiect de lege despre cum să ne protejăm, să nu există victime cu cutremurele. Deci rămâneți pentru că se va propune în exclusivitate aici la Nașu un proiect de lege prin care dumneavoastră nu veți mai fi pățiți în caz de cutremur. Continuăm, Silviu. Da. Noi am găsit tot felul de substanțe în aceste iaurturi, lactate, oferite și copiilor. Dacă spui gustărică și bagi tot felul de glazuri din astea cu bombonele. Uitați-vă aici cu bombonele. Ca să atragă, deci să fie... E samba în România, da? Corect. Și atunci, hai să vedem ce spune cel mai important tratat. Are 5 cm grosime. arătăm către da, camere 5 cm coperta. grosime, da? Să ții mai mult, da. Constantin Banu, da? Constantin Banu, aplicații ale aditivilor, da? Aplicațiile aditivilor, 5 cm grosime, îl vedeți, da, este suficient. La capitolul condiții de puritate pentru edulcoranți cu putere mare de îndulcire, cum e acesul famul K folosit de domnii francezi în România, marele companii care raportează. Pe malul Senei n-au voie, dar vin aici. Copiii francezi sunt sănătoși, dar copiii români sunt bolnavi. Păi ia să facă România în Franța așa. Bun. Și găsim la condițiile de puritate procesul tehnologic pentru arome, că am întrebat și pe arome și nu i-au răspuns. Ați văzut că sunt întrebări la care n-au răspuns și a doua oară spuneți că v-am răspuns. Își bat joc de presă. Da, exact. Și am întrebat, de ce vă bateți joc de presă? Asta înseamnă Danone în România pe probe, pe documente și pe invitații. Da? Bun. O să le luăm pe toți. Toate companiile transnaționale. Inclusiv al lui Putin KGB. Atenție. Nu scapă niciun francez. Condiții de puritate în tehnologie, prin arome și prin astfel de aditivi, se trec prin tot felul de tehnologii cu metale grele și avem metale grele exprimate în plumb, fluor, seleniu, arseniu, mă scuzați, la accesul FAM-K. Dați, domnule, aici, pagina 511 din cel mai important tratat editat de Academia de Științe Silvice și Agricole din România, cu cei mai tari experți, doctori, ingineri, toți universitari și grade de cercetare, nu grade de securitate, mă scuzați, nu grade de securitate. Accesul FAMU-K trebuie să aibă niște limite în miligrame pe kilogram, în metale grele, plumb, seleniu, arseniu, fluor. Astea se adună. Din iaurt iau, din suc iau, din salam iau. Păi și atunci, cum să nu mă intoxic cu metale grele? Degenerează populația, scade inteligența, scade imunitatea, sistemul imunitar, apar bolile și nu numai astea. Astea sunt... Deci, iată cu ce probe lucrăm, cu ce întrebări. N-ați mai văzut, domnul Voinea, de mers din acesta în presă până acum, da? Doamna Eugenia, uite că emisiunea asta are foarte mare... Vă aud foarte slab, vă aud slab. Bună seara, ne auziți? Sunteți în direct? Bună seara! Bună seara, doamna Eugenia. Sunteți în direct cu Silviu Alupei la emisiunea din 300 de ziare. Tema de astăzi, otrăvurile din iaurturile franțuzești. Otrăvurile din iaurturi. Spuneți, doamna Eugenia. Da, vreau să vorbesc cu Alupei, cu ăsta. Da. Este aici, l-am recuperat, este aici. Doamna, am revenit la televiziune, țineți aproape cu Nașu TV și cu RomâniaPress.ro. Vă promitem că în scurt timp, în fiecare zi, veți avea dezvăluiri. ne sună, da, doamna Eugenia, spuneți. Păi, dar vreau să vorbesc cu ei direct. Cine sunteți dumneavoastră? Păi stați puțin, o secundă, dumneavoastră credeți că erau și invitații de la Danone? De la... No, doamne, nu mai eu ziaristul Silviu. Eu nu vorbesc cu invitații de la... Eu vorbesc cu ăștia care vorbesc cu Alupei și cu... Păi sunteți cu Alupei acum. Care vorbesc despre aceste iaurturi. Eu sunt, doamnă, în direct, consumați iaurt, eu sunt Silviu Alupei, ziaristul care mă știți că de ani de zile tot am dus campania asta de informare corectă a românilor. Dumneavoastră ați consumat iaurturi din astea cu chimicale? Da, consum de ani de zile și uite că mi scun nivel de colesterol crescut și fac tratamente și nu știu ce. Și acum, eu dimineața de obicei pe stomacul gol, când iau medicamentele, iau cu iaurtul ăsta ca să nu mănânc, că nu pot să mănânc de dimineață. Perfect. Și ce risc de ani de zile consum așa. Doamnă, exact ce a spus dumneavoastră din România, a spus un mare expert, Corin Gouget, în Franța în 2010, că acesul FAMU-K, o substanță de îndulcire care vă păcălește gustul, afectează, pe lângă hipoglicemie, tumori de plămâși, nivel ridicat al colesterolului și cu leucemia. Fraților, scrie aici. Am văzut chiar ce-mi spuneți.
vedeți, acum am văzut, Da. urmăresc la televizor, doamnă, eu asta urmăresc este. emisiunea asta foarte cu atenție. Da, noi vă mulțumim că ne-ați dat telefon, ne-ați confirmat că sunteți un consumator zilnic de astfel de iaurturi, nu numai ăsta, că sunt altele. Deci, oamenii au început să prindă curaj Da. și să spună ce Și pățesc. confirmă. Și confirmă. Și ea că- săraca pe stomacul gol, că medicamente Așa să iau și eu recomandă. un iaurt, da, doctor, așa spune doctorul irresponsabil Da, sau iaurt ignorant. poate să-l învețe să facă iaurtul în casă. În casă, sau să spună, vezi ce fel de iaurt, ia-mă unul românesc de-a nostru de pe munții Apuseni, că nu facem reclamă, da. ia-mă unul românesc din munții Vrancei, ia-mă unul din munții nu știu care, că avem o Auziți? grămadă. Da, doamnă. Scuzați-mă că vă întrerup. Eu consum eu lapte de vacă aici la noi la Oravița. Aproape vin producătorii cu lapte bun, direct de la producători, dar de ce nu consum? De vreo 2-3 ani nu consum și am probleme și cu oasele, din cauza mea am probleme cu calciu, cu astea. Nu consum că fac lambrei la fiere, la ficat din cauza asta. Și de aia nu consum lapte, că eu îmi făceam înainte iaurt din lapte direct și îmi făceam, dar uite, nu pot să consum lapte. Da, Și-mi doamne, place deci laptele. dumneavoastră confirmați încă o dată faptul că astfel de produse superchimizate, procesate, au efect nociv asupra sănătății. Mulțumim, doamna Eugenia, aveți grijă ce mâncați acolo, la Oravița. Mulțumim telespectatorilor care sună, deci nu putem să-i luăm pe toți pentru că ne apropiem de sfârșitul primei părți. Silviu, văd că ai mai adus ceva, Păi, v-am mai încă adus un acum, produs. fiindcă mafia internațională și românească și europeană a alimentelor, în special cele Da. pentru copii, trebuie să știe că suntem în posesia documentului editat de Academia Română, Comisia de Terminologie pentru Științe Exacte. Am un document bombă, nu l-are aproape nimeni. Ăsta îl avem, Da. editat oficial. Îl arăți către cameră, Da, puțin mai editura mult. Academiei Române, editura AGIR, Asociația Generală a Inginerilor din România, da? Unde ni se prezintă la anexe lista, vă dau citire de aici, o secundă, lista cu aditive alimentare autorizați în alimentele pentru sugari și copii de vârstă mică și copii mari. Anexe. Și să vedeți că numai anumiți aditivi, chiar dacă ni se spune că sunt legali, dar pentru copii nu te joci cu amestecul lor, nu te joci cu numărul lor, cu suprachimizarea lor, fiindcă dacă un adult, cum doamna aceasta din Oravița, denunță public că e victima unor astfel de iaurturi consumate, procesate, chimizate pe stomacul gol, că așa a spus doctorii responsabili sau cinici care zic că eu nu mă uit la Lupă, e la Sorin Voina, nu. Și cum? Recomanzi așa ceva. Iată că avem această listă și o să începem o radiografiere totală a marilor producători naționali și transnaționali, inclusiv Putin KGB, ca să nu credeți că dăm în Europa. Luăm și pe Nea Putin, și luăm și China, luăm pe tot. Așa frumos, ca să vedem ce se întâmplă cu această țară ajunsă un sat fără câini, un stat fără câini. Nu Foarte se pe prinde scurt, pază. văd că ați adus un produs care săptămâna viitoare, încă 30 L-ați și de văzut, da. Da, și văd. Păi la România Press, mâine apare asta, la România Press.ro. Energizante, Energizant, mafia energizantelor. Câte chimicale, oricine în România face energizante, am văzut filme pe la Carei, pe la Văscăuți, pe la Pocreaca, nu spunem de mari fabricanți, avem unul big energizant, să vedeți acolo întrebări, să vedem ce răspunsuri și începem mâine chiar cu acest produs în romaniapress.ro. Este distribuit în exclusivitate de unul din cele mai mari lanțuri din lume și Europa. Ăla, dacă acum să spun și eu că sunt ziarist, ăla care măsoară el tot măsoară, știți? El măsoară, da. Ați spus ceva rău? Nu. El măsoară. Ce ne măsoară? Boala din noi. Nu poți să distribui așa ceva. Și nici măcar nu spui fabrica, ci că produs pentru lanțul de hipermarket. Adică noi cădem pe spate. Câtă nemernicie poate fi în țara asta să cădem pe spate când zici că, domnule, e distribuție exclusivă de un lanț de farmacii. Am trimis acum, închid subiectul, Da. Sensiblu, e dator să ne răspunde, am trimis azi, Pajura pâine, Sensiblu cu seringile din China și așa mai departe, neștanțate pe tubul de plastic, pâinea Pajura cu L-cisteină din păr, gheare, copite și piele și ce vreți dumneavoastră, L-cisteina, da? Au datorii mari, Savoria să ne răspundă în continuare. I-am prins Motanul Felix, securistul, comunistul Motanul Felix, care va ajunge la pușcărie să mănânce margarină din asta care o dă poporului român. Deci a început măcelul. Și vreau să vă spun că în momentul când Nașul TV se va implica, tot postul, și va ajunge cu adevărat o televiziune a poporului român,
de apărare a acestei societăți, atunci să vedeți dumneavoastră campanii de presă. Ok, mulțumim mult, Silviu. Rămâneți alături de noi, stimați telespectatori. Ne cerem scuze pentru că nu v-am putut lua la telefon, pentru că sunteți foarte mulți. Scrieți-ne pe office@romaniapress.ro. Imediat vine domnul deputat Cristian Dan Popescu cu un proiect extraordinar de lege care să vă protejeze de cutremure